Așa, bună seara, oameni buni! Băi, ne-am dat seama că trăim într-o societate plină de superstiții. Da, plină de superstiții. Mâță neagră, un șoroi care zboară deasupra ta, și chiar fără să fac caca, da? O bunică cu căldarea goală. La mine, care eu, când mă duceam la școală, dacă mâța trece, gata, mă întorceam înapoi. Nu mă... În ziua aceea nu mă aștepta pe la școală. Eu așa îl îmbrem la profesoară, deși m-am dus la bar și nu la școală, știi? Nu, dar totuși mâța știe ceva. Mâța neagră tot timpul o știu ceva. El știe că n-ai n-a să întrebească logaritm din 64. E știe ceva. Dar totuși societatea plină de superstiții și eu am prins chestia asta că educația la noi e un pic diferită. Da? Chiar educația la noi în societate e diferită, totuși nu înțeleg nici oamenii ăștia care... Băi, eu mă duc la studii psihotare. Știți? Pentru că vreau să am diplomă europeană. Fratele meu a învățat în România și eu trebuit lucrează în Franța la stroică. Diplomă eu trebuit european. Nu, e una când te duci tu înveți într-o universitate de prestigiu, da, să fii Harvard, Oxford. Și tot altceva când duci să înveți la Bacău. Da. La Bacău. Eu am intrat pe internet să văd și despre Bacău, am scris Bacău pe Google, Google m-a întrebat, ai vrut să scrii Băcioi? Bacău asta e o localitate cu 150.000 de oameni, dar cu 2 universități. 2 universități în Bacău. Dar și la noi, nu credeți că e diferit, da? La noi există universitate în Taraclia. Sloganul oficial al Universității din Taraclia, vin la noi, noi chiar vrem să-ți f***im viitorul. Nu, eu am un prieten care a dat bacul și eu l-am întrebat Grișa. El a dat bacul de toate orele, 4 ani la rând, câte un bac. Câte un bac a dat și a întrebat, ei Grișa, ți-i în viață ți-a trebuit bacul? Și da, el am în Belgia la construcții. Zic, ți-a trebuit și el zic, băi, asta e cea mai genială frază care am auzit de la un om. Zic, băi, eu dacă știam că aici să fac așa bani, eu venim după clasa 4-a. Ăștia suntem noi cu adevărat și asta pe noi chiar ne-a marcat. Educația a fost mai slabă. Tot lucrurile, știi, parcă se făceau de mântuială. Eu nu mă ducem la școală ca să învăț. Eu mă ducem să scăp de lucruri de acasă. Adică unica șansă că dacă ți-i spune mama ta, învață, dragul meu, învață, înseamnă că tu nu erai bun de lucru, pur și simplu. Unica șansă, tu învață. Las că frate, tu ia ca el șepe, el lucrează, tu învață, tu... Și pe termen durabil am ajuns că avem oameni care au păreri. Știți? E una când ești deștept și ai păreri, că asta e, e ghine. Dar cu totul altceva când ești prost și tu ții neapărat ca părerile tale și auzite. Nu, oamenii ăștia, știi, care, pe mine nică nu mă e, eu nu mă tem de tot, nu mă prostește pe mine nimic, nu mă prostește. Eu nu mă tem nici de COVID, nici când fereastra e deschisă și eu mă culc, nu-i curent. Eu nu mă tem de nică, eu dacă ceva le bat la tăți botul, ai înțeles? Eu de nică nu mă tem și tot ei după asta, tu știi că mai Sandu mă sună. Tu știi, Joe Biden, ai auzit? Joe Biden, ai auzit? Da, reptilian. Unii pot să întâlnești în viața reală, asta e genul de om care intră într-un lebuz, dă 10 lei și zic 1. Pentru cei care nu au înțeles, troleibuzul e 6 lei. Cât ai vrut să plătești din 10? Fiecare dintre noi am fost prostiți. Vă aduceți aminte când a fost așa o situație în Moldova, când o jurnalistă lua un interviu și domnul de acolo, și domnul care era intervievat îi zice și solnășca și noi tăți, hai da ladă. Slavic e glumeț, da? Slavic e glumeț, nu și trebuie de luat de asta. Slavic e glumeț, pur și simplu, nu e nici altceva. Când după asta afli că iau copil împreună. Eu mă rugam, zic, nu arătați cu ești cu seriale turcești, că îți fac Velicolepный vec încă 3 sezoane cu... Numai cu istoria asta. Dar, pe de altă parte, nici nouă, tare nu ne-au plăcut cam școala. Eu țin minte la limba română, erau 2 tipuri de oameni la limba română. Știți când era cititul pe minut?
ați trecut prin citit la minut. Știți când erau numai de ăștia, când începe cititul de minut și erau de care ați băt recordul, ați citeți cele mai multe cuvinte, ați citeți cele mai multe cele mai multe cuvinte, eu ați citeți. Eu în toată clasa, eu trebuie să bat recordul. Trebuie să fac respirații, trebuie să fac exerciții de cuvinte. Ion, ești gata? Dar Ion de obicei nu putea citi. Putea citi Ghine Maria. Ea ca și ea fată, da? Maria parcă era bolidurile la Formula 1. Ea ca așa, a fost în poveste, a fost în cetate, rude mare, bărătește, prea văzut, fata era una părece, între toate cele, între stele. Odată Maria a citit așa de repede că eu ajuns încă bani după, eu ajuns timp să ducă la benzinărie după o pivă să vii înapoi. Foarte repede citie Maria. Și erau alți de Ion de ăștia care... Ion, ești gata? Da. Începe. A. Hai, am înțeles eu, hai mai departe. A, f... Cum Maria, cum? A, f... Zero e asta, suși. A, f... Tu-i p***a, și... Af, zero? Nu, Ion, acela e O. Aforisme. Aforica. Băieții nu știu, băieții improvizau. Băieții se închipuiau cam șarp, puteți să fie acolo, da? Domn profesor, ăsta e semnul întrebării la... Nu, acela e S. A fost. Da, Ghine, un minut trecut, Ion. Două cuvinte. Băieții parcă vedeau ieroglific când citeau. La mine, frate meu, l-antrenam pe timp de vară să citească mai multe cuvinte. O citit așa într-un ziar. 10 kilograme de grăunțe ale României. Dar era scris în realitate 10 kilometri de la granița cu România. Băieții nu știu, improvizau. Eu am impresia că cei care se inspiră să fac tot felul de manipulări, tot se improvizează. Oamenii improvizează și zic, băi, dacă asta să împuște, știi? Dacă asta să margă. Deși vă spun pentru că pe 3 septembrie, și nu cunoaște, este Ziua Armatei Naționale, pe 3 septembrie și la noi Armata Națională o defilat în Piața Mare Adunării Naționale cu torțe. Pentru cei care nu cunosc, torția asta e un băț cu foc. Un băț cu foc. Și de aici a ieșit ministrul apărării care a zis că noi am perfecționat armata noastră, am cumpărat radare antiaeriene care vor fi depistate rachetele rusești. Dar rușii au zis că noi ne înarmăm. Deși te tinde, un băț în cur, deși te... Știi, pentru mine e alogic un piel. Și cum sistem de înarmăm? Cu bățul vrei să te lojească? Nu, dar eu cred că în realitate nu e asta adevărat. Nu e adevărat. Noi, într-adevăr, suntem... Eu am impresia că moldovenii, știți, avem foarte mult armament și noi, după logica aceea care ține toți banii în euro, și dacă ai un coz, ține-l pe la urmă, știi? Eu cred că noi, de fapt, noi chiar avem, da. Eu cred că noi chiar avem armament, știi, și dăm chipeș internațional, tăți să înșeapă acolo, gata să uși de tăți. Și Moldova să-i facă de asta de semn la Ucraina. Cum mătra, vin fam până încoașă, fă. Și ei, tu ce faci de aici, fă, nu te mai... Vin, fa, până încoașă, îți spun, fa, aprochii-te o leacă, îți spun eu că e ceva bun. Și nu dăm pași că eu aici cu Europa, nu ți-o vin, fa, până încoașă și Moldova de aici într-un culioc de ăsta cu calendar, știi? Era cu o bombă atomică. Și Ucraina de asta, de unde? Cu mătra, de unde? Hai, ține și nu mai întreba. Nu, parcă văd cum ați și vreun summit internațional de ăsta, tot undeva la Bulboaca, știi? Un summit, să fii toate armatele lumii, toți perfecționați, fiecare câte 20 de ostași, mă vin a noștri, bine echipați toți. Oh my God! This is Moldova? Yeah, this is Moldova! Și nu știu, foarte bine echipați, într-o mână cu radari, într-o mână cu torțele. Și deci comunitatea internațională, Moldova, ce ați făcut voi pentru lupta cu Rusia? Și tot așa zis ministrul, zic că știți, anul ăsta, noi la radar am prins 600 de rachete. Și acele care mergeau cu peste 90 pe ceas le-am amendat pe toate.
Nu, dar de fapt se fac pași foarte importanți ca noi să ne integrăm în Uniunea Europeană. Știți că deja s-au început tratativele ca noi să ne integrăm și până la integrare, până la începutul negocierilor, Ungaria era împotrivă. Și cunoașteți despre asta. Toate 26 de state erau pentru, Ungaria era împotrivă. Și toată comunitatea cumva a fost pe genul, bă, și-ți facem, că ea ca nu vrea și gata să voteze. Și când a venit momentul votării, Victor Orban și-a făcut, ok, mă duc la o coffee. Real, s-a dus să bea cafea. Vă dați seama, adică noi trebuie să spunem mulțumesc la 26 de țări europene și lui cappuccino. Eu, dar mă închipui cum și data viitoare, știi, să vrei să voteze tot, știi, vreo chestie, vreun buget la Uniunea Europeană, Victor tot ce e împotrivă, și zică, Victor, un avion, și el, și ăștia votează repede, știi. Dar, de fapt, la o coffee se decid cele mai importante probleme în lume. Știți că la o coffee, mai ales la benzinărie, foarte multe probleme se decid. Mi-aduc aminte, eu dam în închipui cum a fost. Știți că a fost un spot în care a apărut cineva beând coffee cu un primar? Și eu îmi închipui cum a fost discuția, eu scris Ion Ceban, lua telefonul și scrie lui maestru artelui Eugen Doga și zice, salut maestre, hai la o cafea la bemol. Și aici, pentru că totuși e artista poporului, eu scris bonjour. Și aici zice, nu dacă la bonjour și... Pe urmă a aflat că acolo era spot și nici nu se mai cunoștea. Da, totuși ne integrăm în UE, dar mie îmi place atitudinea noastră. Ați observat că în Moldova tot ce se face dacă e după standardele europene e bun. Un toalet, dacă e făcut după standardele europene, mai drept chică rahatul între. Adică e... Tot e după standardele europene. La mine în sat au venit vreo 3 ani în urmă niște fonduri care, așa se numeau, domn primar, poher de oameni, fă-ți crâșa la casă. El așa ne-a spus că se cheamă, adică, da, și fericit îmbla, știi, zâmbind. Prima oară l-am văzut primar zâmbind, știi, chiar îmbla de asta. Și-ni primar? Eu sunt primar, și... Și-ni moșni? Eu sunt moșni. Frumos, dar într-adevăr, au făcut tot ghinii. Și l-a întrebat, domn primar, dar au fost banii pentru ghinile satului. Și el zice, dar casa mea e la voi în sat. Da, înseamnă pentru ghinile satului și atât e. Da, într-adevăr, au început tratativele astea și mă impresionează că Moldova, atunci când vin fondurile europene, are atitudinea asta de, știi, vine Uniunea Europeană, e cu motra așa care e ghine gătită, frumoasă, știi, și vine la Moldova și zice, ia că ți-am adus niște fonduri și Moldova, da, cu mătra, nu trebuie să cheltui. Noi já avem tot. Nu, deși trebuie, zice, măi, că știu că trebuie pentru gaz, pentru căldură, pentru copiii ăștia care îngheață, deși stau copiii și îngheață copiii, vei cald, spuneți că vei cald, da, cald. La tăs ne ghine, și zice Moldova, zice, nu trebuie și Ucraina de asta, nu trebuie nici. Și Moldova, nu pune mâna astea pentru mine, e pentru mine. În toată situația asta, Ucraina e cu mătra cei care divorțează, care au avut un soț care bea vodcă și era foarte violent și pentru că vrea să divorțeze, vrea să o ușide de tăta asta. Și în jur, evident că toată masa se împarte în două, pe de o parte stau țările astea care stau acolo, România, Moldova, Georgia, Polonia. Polonia e cu mătra cei care zice lui Ucraina, știi, eu cât a fost el tânăr și eu tânăr, o leacă m-am tusuit cu dânsul. Când am văzut cum beș că e nebun și mă ușide, eu l-am lăsat. Leapă, dar nu-ți trebuie ție el. El ție nu-ți trebuie, crede-mă. E de asta. Dar și în partea cealaltă de masă stă Rusia, stă Belarus. Belarus e țara cei care zice, uite, bratca, tu le ușiți, foarte gine faci. Eu, dacă aș putea, le-aș ușide și eu. Tot acolo este și Ungaria cu coffee, stai prost. Ungaria tare nu se bagă în chipie și pur și simplu observă. Și dar aici când una zice leapădă, una zice nu lepăda, leapădă în colț acolo undeva stau niște copii care i-au făcut bărbatul ăsta rus când îmbla cu Iolca. Stă acolo Transnistria, Osetia, Abhazia și mai noi, 2 gemeni, Donbassul și Luganscu. Și cum tăți sfădesc, leapădă-l, n-al lepăda, Moldova mânca rășturi. Și totuși Moldova, dar tu și tași.
Moldova că nu au auzit că pe dânsa trebuie să o ascult, cum au scăpat morcovul din gură, știi? Și zici, leapă, da. Dacă te întreabă el, spune că eu n-am zis asta. Băi, oameni buni, haideți fim mai buni. Haideți fim mai buni și vă spun de ce, pentru că am fost martor, am cu Ghețușul ăsta, am fost martor la o situație cum un moșneag o chicat jos, chiar pe stradă, o căzut că era lunecos, și toți oamenii ocoleau și mergeau pe alături, mergeau și nimeni nu s-o oprea. Și eu m-am oprit, am pus mașina pe avarie, m-am dus, l-am ridicat și l-am aruncat într-un sugrop de omăt, pentru că trebuie să fim buni, nu încurca la trafic, da? Noi pe acolo mergem. Nu, dar în realitate chiar l-am luat, într-adevăr l-am ajutat, l-am ajutat să ducă pe trotuar și mă gândeam, hodi bă, și cineva mă scoate telefonul. Să mă filmeze, mă pune pe TikTok, să fie acolo vreo 10.000 de like-uri, vreo 1.000.000 de vizualizări și te-ți întrebi, cine e ăsta, bă? Cine e ăsta? Și eu zic că unul scrie în comentarii acolo, Alexandru Ghețan, și eu zic, da, ladnă. Eu tot timpul așa fac doar. Oameni buni, mulțumesc mult pentru atenție, sunteți un public absolut minunat!